Aș frumușel. Mulțumesc. Sare. Să se facă o secundă. Zici că ai țâțe. Ce mă? I'm still standing here screaming fuck the free world! La mulți ani, Gheorghe. La mulți ani. Cam asta ar fi ultima sărbătoare până la celebru și mult așteptatul 1 mai. Hei, ești sigur că n-ai uitat nimic? Nu? Ce să uit? N-am uitat nimic. Ce, să te prezint pe tine? Nu să mă prezinți pe mine. Să-i spui la mulți ani lui Father. Tati, cu ocazia aniversării numelui, noi îți urăm un sincer și un călduros la mulți ani. Iar pentru voi avem un wine și cu tata. Du-și tu o bere lui Father. Cred că doarme. Tu te vezi. Da. Normal că n-am uitat să zic la mulți ani. Urma. Dar m-ai întrerupt tu. Sigur. Oricum, să revenim la emisiune. Să revenim la diete. Începutul e greu. Începutul e foarte greu. E cel mai greu. Când intri la dietă, gen, lasă că intru la dietă după ziua mea. Ziua mea e joi, nu pot să mă apuc de vineri la dietă, stau până în weekend. Încât suntem luni, 23, stai mă, mergem și noi până la finalul lunii, începem pe 1 ca omul, cere... Bubu, noi nu suntem bătrâni, nu? Nu, Bobo. Adică noi suntem încă tineri, nu? Da, Bobo. Că eu nu vreau să cred că suntem bătrâni deja. Suntem tineri, Bobo. Ce bine! Și să nu uit. Ai văzut cât de mult ne-a venit la întreținere? Mâine mă duc să vorbesc cu șeful de la asociație. Ai făcut pompeu de la mare, balcoane de alea imense. Factură la lumină, copilul, 3 milioane gazul. Și în emisiunea de azi vrem să vă prezentăm o metodă de trezire. Tot o metodă calmă, pașnică. Adică, ce ți-ai putea dori mai mult dimineața decât să te trezești așa? Uneori am zile mai rele. Zile în care nu prea am chef de nimeni și de nimic. În genul ăsta de zile, cel mai rău e când mă întâlnesc cu cineva care are mare chef de vorbă. Spune-mi, ce ai pățit? E o poveste lungă. Am timp să te ascult. Am spus că e o poveste lungă, ok? Rubrică, fainuri, trăine, ajută-mă Ionuț din trecut, International Vine. Sau îmi arunc un ochi pe afară ca să văd ce vainuri are. Good morning! Do your homework! I totally want a tattoo. What should I get? Just get something that means a lot to you. First things first, I'm the realist. Bruh. My mind's telling me no. My body's telling me yeah. Yo, check out this video. Don't you ever get scared? Nope. Whoa. Aw. Payday? I'm a hustler, homie. Every other day. I'm sleeping here. Mie îmi plac bancurile cu blonde, chiar dacă uneori au un pic de adevăr în ele, ca și cele cu Chuck Norris de altfel. Dar numai uneori, că în rest sunt minciuni. Minciuni am zis. M-a invitat Marius la majoratul lui. Serios? Ce drăguț! Câți ani face? De unde să știe o fată? Important e că e un majorat. Soția are întotdeauna dreptate. Să nu ieși niciodată din cuvântul ei. Ea întotdeauna știe mai bine. Cuvântul ei e lege. Ordinele ei se execută întotdeauna. Ca să fie bine. Ești la terasă? Și nevasta ce zis? Ai pus-o la punct? Stai așa. Auzi tu, vezi că-s curatul la bere și nu cumva să... A zis că mă obosi, nu pot să ies. Dimineața, știți voi, partea noastră preferată din zi.
atunci când parcă dormim cel mai odihnitor somn. Dar deodată, cu o cruzime nemărginită, trebuie să ne trezim. Nu e de mirare că așa arătăm. Iubirea ta m-a distrus, în ce hal am ajuns, să nu dor nopțile. Stau liniștit pe Facebook, când deodată, șbang, notificare. Mă uit eu cu emoție, văd acolo sus 1-1. Abia aștept să dau click, să văd ce s-a mai întâmplat. Și când momentul în sfârșit vine, ce să vezi? Gigi m-a invitat să joc Farmville. Gheorghe Bogdan te-a invitat să joci Farmville. Ilit, lasă-ne. Silvia te-a invitat să joci Farmville. Hei, tu, ce-i cu jocurile astea? Învață-mă și pe mine că eu nu știu. În încheiere, vă prezentăm un Vine a cărui temă a făcut furori în America. Toată lumea l-a făcut. Dar eu cred că și cele făcute pe meleagurile noastre sunt cel puțin la fel de bune ca și a lor. Surprise, motherfucker. Mănânc un măr, motherfucker. Mă joc cu vaza, motherfucker. Ascult salam, motherfucker. Gata și pentru azi. Ca de obicei, noi în încheiere vă invităm să fiți creativi și niciodată să nu uitați că simțul umorului este o virtute.